ziua! Numele meu este Mirela Stan, sunt medic și totodată lector în cadrul AMN. Voi vorbi astăzi despre utilizarea produselor apicole în Ayurveda, dar și în apiterapie în prezent. A intrat puțin în istoria albinelor și a produselor apicole, trebuie să remarcăm faptul că ele sunt cunoscute din antichitate. Și pentru că vorbim de Ayurveda, se spune că India este locul de naștere al albinelor. Mierea este recunoscută ca supremul sau suprema esență a vieții, fiind utilizată atât în aplicații interne cât și externe, dar totodată și ca un îndulcitor natural, dar și ca și conservant. Cuvântul sanscrit pentru miere este madhu. Madhu înseamnă dulce, plăcut, fermecător, iar un alt sinonim este pușprasa, esența florilor sau makshica, ceea ce provine de la albine. Totodată, pentru a face aluzie la înalta recunoaștere sau importanța albinelor în cultura vedică, o anumită tehnică de respirație a fost numită Brahmari Pranayama. Hindușii consideră mierea ca fiind unul din cele 5 elixire ale imortalității, Panchamrita. În Islam, profetul Mohamed recomanda cu putere mierea în scopuri de vindecare, iar Coranul o promovează ca o hrană sănătoasă și nutritivă. De asemenea, mierea era cunoscută și în antichitate în medicina chineză. Egiptenii, de asemenea, o foloseau la îmbălsămarea mumiilor, dar totodată și ca îndulcitor și ca utilizat în diferite tipuri de alimente. Ebraicii o considerau ca fiind simbol al noului an. Revenind la Ayurveda, care este, așa cum îi spune și numele, știința vieții, ea a influențat foarte multe dintre metodele ancestrale de vindecare, cum ar fi medicina tibetană, cea chineză sau greacă. Medicina Unani este un sistem greco-arab recunoscut de Organizația Mondială a Sănătății ca un sistem de medicină alternativă. Este practicată de altfel și în Turcia din timpuri memoriale. Cele mai folosite remedii erau plantele medicinale, dieta și mierea. În ceea ce privește speciile de albine, în zona europeană avem Apis mellifera. Cele mai comune specii sunt Apis mellifera vindicus, acadnica și caucasica. Există și anumite specii de albine caracteristice continentului asiatic, cum este Apis dorsata, albina gigant, albina sălbatică, Apis cerana și Florea. În toate aceste specii de albine, în India au fost domesticite Apis mellifera și cerana, adică se practică apicultura așa cum o știm noi aici în România. Un lucru particular pentru ei este faptul că ei au început să folosească apicultura, așa zis, domestică, doar de prin anii 1960-1970. Până atunci se practica apicultura tradițională străveche, în care pur și simplu căutau cuiburile sau fagurii albinelor sălbatice pentru a le recolta mierea. Conform sistemului Ayurveda, există o clasificare foarte specifică a tipurilor de albine, precum și a mierii pe care acestea o culeg. Au fost identificate 4 specii de albine. Culoarea, modul de construcție al stufului și caracteristicile mierii pentru fiecare tip de albină au fost descrise precum urmează. 1. Albina mică și neagră, Apis trigona, vizitează florile mici și produce o miere care este încălzitoare și produce aciditate și este mereu recunoscută ca având multe proprietăți terapeutice. Albinele galbene, Apis florea, albinele mai degrabă albe, cu dungi negre și albe pe abdomen, se spune că mierea recoltată de ele
are un efect răcoritor și a fost considerată ca fiind eficientă în special pentru tuse și răceală. Și mierea acestor albine este foarte eficientă în caz de astm și tuberculoză și de asemenea foarte bună pentru bolile ochilor. Albina comună, așa cum o știm noi, galben cu negru, se spune că mierea asta are un caracter onctuos, mai degrabă că culoarea este asemănătoare cu cea a uleiului și este considerată cea mai bună miere dintre toate tipurile. Ea era recomandată pentru astm, tuse, tuberculoză, icter, hemoroid sau meteorism, acumulări de gaze abdominale. Și mai avem al patrulea tip, Apis persata, albina gigantă, cu o miere similară în proprietăți cu cea a albinelor cerana, adică de o calitate foarte bună. De la albine, în afară de miere, noi obținem mai multe produse. Dacă vorbim despre produsele albinelor sălbatice, avem miere, polen sau mai degrabă păstură și ceară de albine. Pentru că ele, netrăind în stupi, nu se poate recolta lățișor de masă sau propozii de la ele, pentru că trebuie să vă imaginați că albinele sălbatice pur și simplu construiesc niște faguri uriași, și de 2 metri, care atârnă de ramurile copacilor și practic pe care ele stau, pur și simplu pe fagure de o parte și de alta. Adică când vezi un fagure din acesta în pădure, îl pare negru de la distanță. În momentul în care vine apicultorul și le afumă pentru a le îndepărta, brusc se revelează un fagure de un alb, ar putea spune chiar strălucitor. Vom vorbi acum despre proprietățile nutriționale și terapeutice ale produselor apicole și dozele generale de consum. Spun proprietăți nutriționale pentru că produsele apicole au fost considerate ca fiind alimente funcționale, adică alimente care, în afară de nutrienții pe care îi conțin, au și anumite proprietăți terapeutice. Cum a fost descrisă mierea în Ayurveda? Ca și proprietăți. În primul rând a fost caracterizată sau împărțită, clasificată în miere cu calitatea de greu și se spune că aceasta este calitatea mierii proaspete și miere cu calitatea de ușor, calitate care aparține mierii mai vechi de un an. Și asta se corelează foarte bine cu ceea ce am învățat noi în cursul de Ayurveda și anume că în cazurile de obezitate este bine de folosit mierea așa zis veche, maturată. De asemenea, per general este descrisă ca având o calitate uscată și răcoritoare. Cum spuneam mai devreme, Ayurveda divide mierea în proaspătă și maturată, fiecare cu efecte specifice asupra trupului uman. Mierea proaspătă ajută la creșterea masei corporale, hrănește corpul, deci practic este indicată în situațiile în care vrem să ne împlinim corporal, în timp ce mierea veche, mierea maturată, produce constipație și duce la scăderea greutății corporale. Mierea proaspătă este bună în constipație, pe când mierea maturată este laxativă. Deci vedeți că, deși noi știm că orice miere are efect laxativ, aceasta se aplică doar mierii proaspete, mierii lichide. Conform descrierii din Charaka Samhita, sunt 4 tipuri de miere. Makshica, considerată a fi cel mai bun tip de miere, este produsă de varietatea roșiatică și galbenă de albine. Brahmara este produsă de tipul Brahmara de albine și are calitatea de greu. Saudra e produsă de albinele mici, iar Paitica e produsă de albinele giganți. Tipurile de miere descrise în tratatul Sushruta Samhita sunt următoarele. Paitica Hani, cu calitatea de uscat fierbinte, amplifică vata, rasta și pita, are o
foarte bună proprietate de lichetiere și în anumite cazuri poate produce intoxicații. În momentul în care aceste albine colectează nectar din anumite plante potențial toxic. De exemplu, rododendronul este cunoscut ca având un nectar care poate în cantități mari să ducă la intoxicație. Brahmara honey este grea, adică nu este ușor de digerat din cauza calității sale de viscos și a gustului excesiv sau proprietăților excesiv de dulci. Shaudra honey este în mod special rece, ușoară, fiind ușor de digerat și cu proprietatea de ușurător, foarte bună în cazul de obezitate. Nakshika honey este ușoară, chiar mai ușoară decât shaudra, uscată și recomandată special pentru astmul roșu. Chatra honey este madura, cu vipaka dulce după digestie, este grea, rece și viscoasă, indicată în special pentru hemoragii, leucopenie, descărcări uretrale și parazitoze. Arya honey este benefică pentru ochi, elimină capa viciată și pipa dosha, are un gust astringent, vipaka picantă, conferă vitalitate și nu agravează vata dosha. Audalaka honey este bună pentru voce și indicată în bolile de piele, este astringentă, cu gust acru, vipaka picantă și agravează pita dacă este folosită în mod excesiv. Mierea Dala este uscată și este indicată în stări de vomă și diabet zaharat. Conform lui Sushruta, unele acțiuni ale mierii proaspete, spre deosebire de mierea maturată, sunt foarte mult contrare ca și acțiune. Mierea proaspătă hrănește trupul, dar nu elimină capa dosha viciată prea mult, totodată este laxativă. Mierea maturată, mierea veche, are efect antidiareic, reduce grăsimea și obezitatea. Proprietățile terapeutice ale mierii, așa cum sunt cunoscutele în Ayurveda, sunt următoarele. Yogavahi, adică penetrează cele mai profunde țesuturi ale trupului. Lekhana, ușurător, cum o cunoaștem noi din Ayurveda, îndepărtează colesterolul în exces și grăsimile. Asmitipana îmbunătățește digestia. Varnayam îmbunătățește structura și funcțiile pielii. Shodanam ropanam sau cușta înseamnă că vindecă rănile și totodată anumite boli de piele specifice, adică ceea ce noi deja am învățat ca fiind bolile de piele de tip cuștă. Chakshushyam îmbunătățește vederea. Hridya e benefică pentru inimă. Sukshma Marganusai penetrează adânc în canalele corpului. Meha, foarte bună în diabet și bolile tractului urinar, și Vajikaran vindecă impotența. Sigur că noi știm că acțiunea de tip Vajikarana este mult mai complexă decât atât. Acum, chiar dacă multe scrieri și tratate din Ayurveda nu s-au făcut în primul, deși încă avem lucrările de bază, unele dintre recomandările simple din sănătate s-au păstrat pur și simplu în tradițiile populare și lăsate. Și la fel cum de altfel există și în România, medicina tradițională. Și aici o să punctăm câteva dintre cele mai simple și mai comune modalități de utilizare a mierii. Arsuri, tăieturi și răni se aplică pur și simplu miere direct pe rană. La fel se face și în cazul eczemelor. În cazul alergiilor sezoniere, se folosește mierea, practic se administrează 5 ml de miere în fiecare zi înainte de micul dejun, dar cu specificația că mierea respectivă trebuie colectată din zona în care
locuiește persoana care suferă de rinite alergice sau alt gen de alergii sezoniere. Și de ce? Pentru că mierea, practic, alergia sezonieră se datorează polenului, nu polenului cu de albine, ci polenului cu greutate moleculară ușoară, care este purtat de curenții de aer și vom regăsi foarte mici cantități din acest polen în miere și practic se produce prin consumul mierii din zona respectivă o desensibilizare treptată. Ulceri stomacale, ulcere gastrice, miere diluată în apă de 2 ori pe zi pe stomacul gol. În cazul de deshidratare, mierea diluată în apă este foarte bună pentru hidratare, pe lângă faptul că e în apă și un lichid. Mierea conține și unele minerale utile în acest caz. În caz de diaree se folosește miere maturată, miere veche, 5 ml de 3 ori pe zi și în direcția asta am văzut niște studii în care se folosea mierea în caz de enterocolite și rezultatele cele mai bune le s-au obținut cu mierea în cazul enterocolitelor infecțioase. Rezultate chiar mai bune decât cu medicamentele convenționale. Enuresis nocturn, 5 ml de miere înainte de culcare. În stări de slăbiciune, o lingură mare de miere și suc de rodi de 2 ori pe zi. În insomnii este deja tradițional și tot cu faptul că a lua o lingură de miere înainte de culcare ajută la îmbunătățirea calității somnului. În dureri dentare se poate masa ușor gingia cu miere de albine. Durerile de gât, miere amestecată cu suc de lime, de lămâie verde, de câteva ori pe zi, până simptomele dispar. Răceli și tuse, o recomandare celebră și în vest. Se folosește miere și dacă situația permite, se adaugă și o cantitate egală de suc de ghimbir. Se folosește 2 ori pe zi. Legat de miere, de altfel s-au făcut iarăși multe studii legat de miere și tuse și s-a constatat că mierea este mai eficientă decât foarte comunul medicament antitusiv care are ca substanță activă dextromethorfanul. Deci mierea și-a dovedit și aici superioritate. Așa cum este clasificată mierea la modul general, după origine, este monoflorală, adică provine în principal dintr-o anumită specie de flori, cum este mierea de lavandă sau mierea de salcâm sau mierea de tei și așa mai departe. Mierea polifloră, în România e cea mai abundentă miere, deoarece România are foarte multe specii de flori. Iar mierea monoflorară oricum se poate obține doar dacă există o zonă foarte mare, cu un diametru de minim 3-4 km în jurul stupului din aceeași floare. Astfel nu putem controla din ce floare este floare. Și mai există mierea de mană. În România se găsește miere de mană de stejar și de braz și în zone precum Turcia și Grecia există miere de pin. Și aici aveți compoziția calitativă a mierii. În principal este alcătuită din glucide, dar pe lângă aceasta mai are vitamine, antioxidanți, minerale, foarte multe enzime, acetilcolină și aminoacizi în cantitate mică. Dintre proprietățile nutriționale, fiecare lingură de miere are între 60-64 de kilocalorii, 80% sunt carbohidrați, 18% apă. Dacă cantitatea de apă este mai mare, calitatea mierii este considerată a fi insuficientă și asta și din cauza faptului că o cantitate mai mare de apă poate să ducă la fermentare. 2% aminoacizi, enzime, vitamine și minerale. Sigur că enzimele sunt active atâta timp cât mierea nu a fost încălzită.
Dintre carbohidrați vom găsi în principal fructoză și glucoză. Mierea cu mai multă fructoză este cea care își menține starea lichidă mai mult timp, pe când mierile în care predomină glucoza, mierile care cristalizează foarte repede. Dintre vitamine, cele mai multe le găsim în grupul vitaminelor B, iar dintre minerale, cupru, calciu, fier, mangan, magneziu, potasiu, fosfor, zinc, figurând cantități variabile în funcție de solele din care provine mierea, antioxidanți, pH-ul în jur de 3,4 până la 6, defințând de varietatea de miere. pH-ul acesta e foarte important deoarece asigură sterilitatea în cazul mierii, precum și efectul ei antibacterian. Avem 18 aminoacizi, în principal prolină și acizi organici. Câteva dintre activitățile biologice ale mierii: este un foarte bun cicatrizant, antiinflamator, antioxidant, antibacterian, protector gastric, cardioprotector. Sunt studii care arată că există și unele efecte antitumorale și, paradoxal, deși este foarte dulce, este descrisă aici activitatea antidiabetică și vom vorbi puțin despre aceasta. Pentru că, în mod curent fiind în principal un glucid, diabetologii, de asta spune, sub nicio formă nu administrați miere diabeticelor. Cu toate acestea, sunt studii care arată că cantități mici de miere sunt chiar utile în cazul diabetului și există mai ales unele tipuri speciale de miere care chiar se spune că îmbunătățesc și tratează diabetul. Pe de o parte. Pe de altă parte, mierea, datorită capacității de a penetra în țesuturile cele mai profunde ale trupului, poate fi folosită ca vehicul pentru toate remediile antidiabetice. Pe de altă parte, asigură energie instantanee corpului și, revenind la diabet, se știe că celulele pacienților diabetici nu sunt capabile să utilizeze glucoza datorită secreției fie scăzute de insulină, fie a rezistenței la insulină. Dar fructoza prezentă în miere nu necesită insulină pentru a intra în celule și ea atunci generează energie și este folositoare pentru a îmbunătăți starea aceasta de slăbiciune pe care o au pacienții diabetici. În cantitățile potrivite și tipurile de miere potrivite, mai ales dacă sunt asociate cu o dietă corespunzătoare, este considerată a fi sigură pentru a fi utilizată cu sau fără remediile hipoglicemiante. Așa cum practic evidențiază înțelepciunea antică, dar totodată și unele dintre cercetările cele mai moderne. Dacă dorim să o folosim ca îndulcitor, putem face aceasta folosind-o în cantități mici și de preferat este a fi folosită mierea veche, mierea maturată. Ca și dozare, în general 20-50 de grame de miere zilnic sunt considerate a fi sigure. În cazuri de terapie se poate crește cantitatea până la 80 de grame pe zi pe perioade limitate de timp. Diabeticii pot folosi 10-20 de grame miere zilnic, de preferință mierea de salcâm, pentru că raportul fructoză-glucoză este în favoarea fructozei în cazul salcâmului și asta e dovedit și prin faptul că ea aproape nu cristalizează. Și mierea de jamun. Mierea de jamun este o miere specific zonei asiatice, Himalaiei. Are un gust foarte interesant, am avut ocazia să o gust. Este nu atât de mult dulce, cât este o combinație de aromat, acru, amar și picant. Ca și o doză generală pentru copii și adulți, putem calcula o doză în jur de 1 gram pe kilogram corp, adică, de exemplu, la 10 kg putem oferi 10 grame de miere în caz de terapie. Polenul reprezintă celula masculină
a florii pe care albinele o colectează din stamine și o duc în sus, o presează în faguri de miere adăugând miere și puțin din saliva lor, după care închid celula respectivă, depozitând astfel și aceasta fiind hrana lor proteică de peste iarnă. Este folosită și pentru a hrăni și pentru creșterea albinelor tinere. Ca și proprietăți nutriționale, în funcție de flora din care provine, polenul poate conține 17 și 40% proteine, din care o parte sunt aminoacizi liberi, carbohidrați, grăsimi, din care mare parte sunt acizi grași omega 3, omega 6. În ceea ce privește proteine avem toți aminoacizii esențiali. Există mulți antioxidanți în polen, vitamine, multe din grupul B, dar și C, A, D, E, iar vitamina K se găsește în polenul fermentat, adică în păstură. Se găsesc minerale, la fel cum erau și în miere, calciu, potasiu, fier, fosfor, mangan, iod, sodiu, cupru, zinc și foarte multe enzime. De altfel, polenul este numit ca fiind o uzină de enzime. Unii afirmă că polenul conține peste 100 de enzime, ceea ce este important deoarece ajută la reglarea multor procese din organismul nostru și la regenerare și la menținerea chiar a tinerii. Activitatea biologică este un foarte bun energetic, este afrodisiac, este cunoscut în principal pentru acțiunea sale asupra ficatului și a tubului digestiv, datorită și cantității mari de lactobacili, dacă este folosit polenul crud, cel uscat pierde lactobacilii, enzimele foarte din vitamine, dar în cazul polenului crud, care este foarte bogat în lactobacili, el reglează întreaga floră intestinală și cum deja se știe că 90% din imunitate ține de o floră microbiană corectă în intestinele noastre, putem înțelege de ce polenul este atât de bun în diferitele afecțiuni cu substrat imunologic, ceea ce este interesant la polen și nu numai, dar și la propolis și la lăptișorul de masă, este faptul că ei nu sunt doar stimulatori a imunității, ci sunt imunomodulatori, adică reglează imunitatea în funcție de necesitățile trupului. Acesta este și motivul pentru care produsele apicole pot fi administrate fără rezerve și în cazul bolilor autoimune. Și asta vă spun din proprie experiență, că și fără să exagerez, în 10 ani de zile am recomandat produse apicole la mii de pacienți și o bună parte din ei aveau și afecțiuni autoimune și absolut niciodată, cel puțin din experiența mea, nu s-a petrecut să se agraveze boala autoimună, ci dimpotrivă. Sigur că a fost combinată și cu o dietă potrivită și o dietă care ea însăși să regleze procesele de autoimunitate din corp. Este un foarte bun afrodisiac și foarte bun în cazul de infertilitate. Este recomandat bărbaților pentru afecțiunea ale prostatei. Este un foarte bun antiinflamator, energizant, antistres, ajută la reglarea greutății corporale. Ne-am zis aici scăderea în greutate, dar de fapt, ca și în cazul imunității, dacă este folosit în dozele și cu dieta potrivită, reglează greutatea corporală. La cei cu extra greutate ajută să scadă de kilograme în plus, la cei care au nevoie de masă corporală îi poate ajuta să câștige vitalitate și masă corporală. Și încă un aspect, este un foarte bun antialergic. Foarte multă lume se teme să ia polen, mai ales cei care suferă de alergii sezoniere. Dar, de fapt, polenul de albine, confuzia este între cele două tipuri de polen. Nu polenul de albine este cel care generează în principal alergiile sezoniere, ci polenul
purtat de curenții de aer, de vânt. Ori polenul de albine, în cele mai multe cazuri, și-a dovedit eficiența în tratarea acestui gen alergii. Cum spuneam, dintre proprietățile sale este un foarte bun energizant, datorită rutinei îmbunătățește funcția cardiovasculară, crescând energia mușchiului cardiac cu până la 25%, este antistres, ajută în cazul de obezitate, alergie, îmbunătățește sistemul imun, bun în cazul de infertilitate, de asemenea în cazul de boli ale pielii, special psoriază și exeme, antiinflamator, acționând inclusiv la nivelul flămânilor și prevenând declanșarea acidului bronșic, reduce inflamația prostatică și a urinărilor frecvente, este un stimulant hormonal, un foarte bun digestiv datorită prezenței enzimelor și lactobacilor. Și acestea sunt doar câteva din proprietățile polenului, au fost descrise peste 50 de proprietăți terapeutice în cazul polenului și a păsturii, evident. Dozele profilactice sunt de 10-30 grame pe zi, adică aproximativ 1-2 linguri cu gust. Este bine să fie făcut în pure, cel mai bine de 2 ori de 3 luni pe an, dar cunosc și persoane care iau polen de ani de zile în mod continuu. Pentru scopuri terapeutice, doza crește până la 50 de mg pe zi, până 2 ore înainte de masă. Pentru a îmbunătăți digestibilitatea polenului, este bine să lăsăm în apă peste noapte sau măcar 30-45 de minute. În ceea ce privește proprietățile nutriționale, ele sunt foarte asemănătoare cu ale polenului, proteine, aminoacizi liberi, acizi grași saturați și nesaturați, carbohidrați, aproape toate vitaminele, minerale, vedeți că în postură găsim și nichel și seleniu, antioxidanți, enzime, stimulator de creștere și fitohormoni și o cantitate mai mare de lactobacilli, în special lactobacillus conchei și bifidobacterii. Activitățile biologice, proprietățile terapeutice seamănă mult cu ale polenului, protector hepatic, antitumoral, efecte antiradiații, antioxidant, afrodiziac, stimulant imunitar și imunomodulator, reîntineritor, scade oboseala și la fel ca și polenul, la peste 50 de proprietăți terapeutice. Câteva dintre ele le reamintim: crește adaptabilitatea corpului, efect antioboseală, reface flora intestinală, remineralizează, antiinflamator prostatic, creșterea sau stimularea producerii de hematie, adică cele roșii ale sângelui, ceea ce face utilă în anemie, reîntineritor și crește capacitatea și funcționarea imunității. Postura poate fi oferită cu încredere copiilor, cu efecte foarte bune de vitaminizare și de îmbunătățire a imunității. Practic, eu le-am oferit copiilor de la vârsta de 1 an și în unele situații mai rare de la 8-9 luni. Doza este de 30 grame zilnic, dar poate fi crescută la nevoie. În ceea ce privește propolisul, este foarte cunoscut, este o rezină culeasă de către albine de pe mugurii copacilor și alte surse botanice. Este utilizată în sub cu efect antimicrobial și antiseptic. Totodată menține temperatura constantă în sub, datorită că e folosită ca un sigiliu, dar asta practic toate, așa, neliteral greurile din
grup. Există propolisul brun, pe care îl știm, dar este și propolis verde și roșu. Egiptenii foloseau în procesul modificării, grecii foloseau ca antitumoral și cicatrizant. Cuvântul propolis înseamnă pro, apărare, și polis, apărarea orașului, folosit în special ca extract în alcool în apă. Cea mai cunoscută proprietate a sa este antimicrobiană, fie că vorbim de bacterii, virusuri, ciuperci sau paraziți, antitumorală, antioxidantă, antiinflamatorie, antidiabetică și multe altele. În infecții diferite etiologii, respiratorii, digestive, urogenitale, în parazitoze, borelioze, herpes și alte virusuri, singur sau combinat cu miere și uleiuri esențiale. Doza este de 1-2 picături pe kilogram corp igienic, împărțite în 3 doze, în cele oncologice doza crește, dublează sau chiar triplează. Pentru fisuri anale, hemoroizi, boli locale intestinale, prostatite sau hipertrofie prostatice pot fi folosite supozitoarele cu propolis, iar în afecțiuni ginecologice feminine, gen vaginite, fibrome, fisturi, ovarene sau alte formațiuni tumorale, se folosesc uleiul de polis. De asemenea, există anumite aparate care încălzesc ușor propolisul și favorizează vaporizarea lui în aer, fiind extraordinar de eficient în infecții respiratorii, astmă și rinite alergice. Pentru răni sau infecții ale pielii se poate folosi ca spray sau pur și simplu extract de propolis singur sau combinat cu miere. Și, de exemplu, pentru zona zote, care e foarte dureroasă, se poate folosi la fel un ambient pe bază de propolis și la nevoie. Tăptișorul de mască este secreția glandelor hipofaringiene ale albinelor lucrătoare. Este odată un super aliment, deoarece este utilizat el este destinat doar reginei studiei, mărcii. Și de asemenea hrănește albinele, larvele de albine, doar în primele 3 zile de viață, după care le sunt hrănite cu polen și miere. În schimb, regina, pe tot parcursul vieții ei, folosește doar lăptișorul de mască și ceea ce îi conferă anumite avantaje excepționale. De exemplu, mărimea corpului este cam de 3 ori mai mare decât albinelor lucrătoare, totodată ea va depune 2000 de ouă zilnic pe toată durata vieții ei, care este în general cam de 4-5 ani comparativ cu albina lucrătoare, care trăiește în jur de 6 săptămâni. Deci este un super aliment cu proprietăți regenerative excepționale. Aici aveți compoziția nutrițională, care pe lângă proteine, lipide, carbohidrați, minerale și vitamine, conține câteva proteine și câțiva compuși foarte special care oferă proprietăți terapeutice aparte. De exemplu, Royal Lactina, cea mai importantă proteină și cel mai cunoscut, acidul 10-hidroxidecenoic, datorită căruia se putea multe dintre proprietățile excepționale ale lăptișorului de mască, sunt ale lui. Mai conține și acetilcolină și antioxidanți, un foarte bun nootropic, un foarte bun stimulant și hrănitor al sistemului nervos, foarte bun antiinflamator, antitumoral, antioxidant și imunomodulator de excepție și de asemenea regenerator și reîntineritor. Acestea sunt doar câteva dintre proprietățile de mască. Doza uzuală este de 1-3 grame pe zi, 3 luni pe an. La copii doza se înjumătățește, dar în afecțiuni cronice serioase se poate calcula o doză de 100 de mg pe kilogram corp zilnic.
care înseamnă o doză destul de mare, iar în infecțiile acute, fie că este vorba de infecții respiratorii, oculare, digestive sau gen de infecții, în experiența proprie, o doză șoc de 10 grame zilnic, luată timp de 1 până la 3 zile, poate stimula atât de tare imunitatea organismului și pe de altă parte are ea însăși efecte antimicrobiene, încât dacă sunt prinse de la început, multe infecții se pot rezolva chiar într-o singură zi și eu personal am avut această experiență de câteva ori, fie că a fost vorba de infecție respiratorie sau în 2 cazuri de infecție oculare. Practic, la câteva ore după ce am luat această doză mare de lăptișor de noapte, infecția a început să remită și până a doua zi a trecut în întregime. Cum spuneam, produsele apicole pot fi considerate ca hrană, ca o hrană funcțională sau ca un supliment alimentar, deoarece pe lângă multitudinea de nutrienți pe care ele îl conțin, totodată aduc și beneficii asupra sănătății dincolo de nutriția bazică. De aceea ele sunt cunoscute ca hrană funcțională. Aș mai vrea să fac o ultimă mențiune legată de produsele apicole și în special de cele așa zise wild sau sălbatice. Noi suntem obișnuiți cu albinele ce provin din apicultura domestică, în care apicultorii au mai mulți tipi de albine, de care iau grijă, dar sigur contează foarte mult modul în care ei își îngrijesc albinele, cu ce le tratează, cu ce le hrănesc, pentru că, de exemplu, dacă albinele sunt hrănite cu soluții pe bază de zahăr, practic ele distrug flora intestinală și în ele nu mai ajung acei lactobacili atât de utili sănătății noastre. De asemenea, dacă sunt hrănite, sunt tratate cu antibiotice, din nou, lactobacilii din compoziția mierii sunt afectați, precum și imunitatea albinei. Și apoi mai putem vorbi și de poluarea înconjurătoare. Albinele sălbatice, studiile au arătat că conțin bacterii lactice unice, atât mierea cât și polenul sau păstura provenită de la albinele sălbatice. De asemenea, un alt avantaj este faptul că ele migrând în căutarea hranei, pentru că, de exemplu, nu e niciun apicultor care să le ofere hrană constant, ei fac de fiecare dată, sau conced de fiecare dată un pagure de ceară nou. Dar e foarte important, pentru că, de exemplu, ceara absorbe foarte mult din toxinele din mediu. De exemplu, antibioticele cu care își tratează apicultorul albinele, poluanții din mediul înconjurător și pentru cei care vor să consume pagure cu miere, aceasta poate fi o problemă. Ei, în cazul albinelor sălbatice, nu avem acest dezavantaj, plus că de obicei albine sălbatice trăiesc în locuri așa zis sălbatice, adică de obicei destul de departe de contaminarea umană. Sigur că în România nu prea se mai practică acest gen de albinărism, dar dacă dorim să beneficiem de toate proprietățile nutriționale și terapeutice ale produselor apicole, este foarte bine fim atenți de unde ne procurăm produsele apicole și ce gen de tratamente folosește apicultorul în cauză. Poate e important să fim siguri de sursa produselor noastre. De altfel, este cazul chiar și alimentelor pe care le consumăm zi de zi. Vă mulțumesc!